Zaibăr, a ieșit din tură? Că a pus sărmația și că așa vine o stârmă. Sănătos! Te vezi pe YouTube mai târziu. Stai liniștit. Oameni trebuie să fii... E nimic, mă. Da? Sorin, dar tu nu trebuie să apari să o leacă? Râd. Hai, dă-te-mă așa, spui, da. Asta s-a învățat, bă. Adică... Pampi. Nu știu, bă, nu știu, nu știu camera, ăsta e negru și muie. Bă, pune aia, mă, când m-ai înregistrat pe mine. Sau de să te văd.